înțeleaptă fecioară a lui Hristos, sfântă mare muceniță Ecaterina, care, încredințându-te Duhului Sfânt, ai lepădat toată dorința pământească și te-ai logodit cu mirele ceresc spre a dobândi viața nemuritoare, primește această puțină rugăciune a noastră. Nu suntem vredni să mulțumim pentru binefacerile tale, că nu avem sârguință care să ne apropie de dragostea lui Dumnezeu și nici fapte bune către aproapele nostru care să ne aducă îndurare. Dar știindu-te grabnică apărătoare a creștinilor, către tine, îndrăznind, cerem cu stăruință. Vindecă rănile sufletelor noastre, mare muceniță, căci greu pătimim, și izbăvește-ne de ispitele și de primejdiile cu care vrăjmașul ne îngrozește. Roagă-te stăpânului tuturor să ne ierte nesocotința și păcatele noastre și să ne dăruiască luminare minții noastre, călăuzire la ceas de nedumerire, sprijin în lucrarea faptelor bune, spor în credință, pace, sănătate și ajutor în toate cele bune, pentru ca, prin mijlocirile tale, să ne facem vrenici împărăției cerurilor, slăvind pe treimea cea nedespărțită în vecii vecilor. Amin.